găsit tuturor! Potrivit mitologiei romane, Mercur a servit ca mijlocitor între zei și muritori. Mercur gestionează toate lucrurile legate de comunicare, afaceri și funcționarea cognitivă. A fost interpret, traducător și transportator de mărfuri și știri, dar această zeitate inteligentă a fost adesea descrisă ca un înșelător atotștiutor, datorită capacității sale de a călători în și din lumea interlopă. Nu vă lăsați păcăliți de căile voastre criminale, pentru că Mercur este un operator fluent care se pricepe la obținerea a ceea ce dorește, chiar dacă aceasta înseamnă distorsionarea câtorva cuvinte. Deci, ce este exact Mercur retrograd? Pe măsură ce planeta retrogradează, aceasta încetinește. Acest tranzit foarte cunoscut depășește defectele tehnologice superficiale și neînțelegerile minore. Ciclurile retrograde sunt folosite pentru a reflecta, reevalua și revizui situațiile din viața noastră, iar în cazul curiosului Mercur, ni se va cere personal și colectiv să revizuim și să reflectăm asupra stilului nostru de comunicare și a schimburilor generale. În perioada 30 ianuarie-21 februarie 2021 avem o perioadă de întoarcere la viitor. Este general acceptat faptul că perioada planetelor retrograde este un moment dificil. Cu toate acestea, nu există perioade bune sau rele în univers. Noi, oamenii, suntem obișnuiți să sortăm totul în plus și minus, în funcție de faptul că ne place sau nu ceea ce se întâmplă. Și ceea ce nu este atribuit lui Mercur atunci când devine retrograd, schimbări de dispoziție și începuturi proaste, probleme de relație și de muncă, dificultăți financiare și călătorii proaste. În realitate, totul în lume funcționează conform anumitor legi, cunoașterea și împlinirea cărora face ca o persoană să aibă succes și fericire. Și dacă o persoană nu respectă aceste legi și preferă să trăiască după bunul plac, atunci, mai devreme sau mai târziu, ceva va merge prost și apoi va începe să gândească că soțul, copilul, rudele, colegii, șefii nu se comportă bine, nu înțelege, nu iubește, locul de reședință nu este corect, soarta este nefericită și perioada este nefavorabilă. Fericirea este doar viziunea corectă asupra lumii. Nimeni, inclusiv Mercur retrograd, nu este de vină pentru faptul că o persoană încalcă legile Universului și primește probleme karmice pentru aceasta. Și pentru ca schimbările să fie bune, trebuie să nu mai căutați vinovații din jur și să vă uitați în propria inimă. De fapt, Mercur își începe propriul an cu un dar pentru noi toți. 3 săptămâni din mișcarea sa retrogradă este un adevărat dar al sorții. Acum că Mercur retrogradează, este o oportunitate de a corecta greșelile. Soarta ne cheamă să privim înapoi în timp. Oamenii din trecut pot să apară sau să-și amintească de vechile lucruri neterminate. Universul ne oferă șansa de a termina ceea ce am lăsat odată fără atenție, de a rezolva ceea ce nu am făcut față în trecut și de a ne reconsidera concluziile din situațiile lăsate în trecut. Și vestea bună e că puteți schimba soarta în 23 de zile. În perioada Mercur retrograd, schimbarea vieții tale este mai mult decât reală. Avem 23 de zile în față când Universul ne va ajuta în mod activ să ne schimbăm. Nimeni și nimic nu ne poate schimba viața în afară de noi înșine și putem face acest lucru doar într-un mod dovedit, să devenim mai buni. Mercur retrograd este o oportunitate de a-ți schimba destinul. Karma noastră se schimbă în bine atunci când învățăm lecțiile potrivite din experiențele noastre de viață.
Ne putem ajusta destinul schimbându-ne atitudinea față de viață și față de oameni. Deci, iată planul de a îmbunătăți viața în perioada Mercur retrograd. Iartă pe cineva care nu a mers sau nu ai vrut înainte să o faci. Din punct de vedere energetic, resentimentul este ca moartea. Atâta timp cât ești jignit de cineva, nu trăiești, prin urmare calea spre viața ta pentru evenimente bune este închisă. Nu există nimic în această lume care să nu poată fi iertat. Aceasta este legea karmei. Capacitatea de a ierta este mai strălucitoare decât soarele. Cel care o posedă primește mila și dragostea lui Dumnezeu. Dă drumul la ceea ce a trecut de mult și deschide-te spre viață. În fiecare zi, ea îți aduce atâtea noi oportunități și tu ești blocat în trecutul tău. Nu vezi nimic, jignit de soartă. Valurile râului, pentru a ajunge la mare, trebuie să se predea complet voinței curentului. La fel o persoană, pentru a merge mai departe, trebuie să-și lase trecutul. Cereți-vă iertare în loc să așteptați cu mândrie pe cineva rău, care să vă mărturisească grozav și nedrept merit. Renunță deja la aceste jocuri. Mândria nu a dat nici o binecuvântare nimănui. Scuzați-vă, chiar dacă credeți că nu aveți vină, și veți vedea cum au început să se întâmple minuni în interior și în exterior. Adevărata răbdare, iertare și compasiune înseamnă că dorești binele tuturor și te rogi pentru toată lumea fără excepție, pentru prieteni, rude și chiar pentru rivalii și infractorii tăi. Mulțumește acolo unde este greu să mulțumești. De multe ori nu observăm bunătatea față de noi înșine. De exemplu, cineva ne-a arătat defectul nostru, ce suntem noi. Am făcut o față dificilă și ne-am simțit jigniți. Noi trebuie să fim recunoscători, căci această persoană ne ajută să devenim mai buni și mai amabili. Sau afacerea pe care ne-am fixat toate speranțele, punctele forte și visele au ieșuat. Cum ne comportăm? Am făcut un fel de tragic și ne-am ofensat de soartă. Noi trebuie să spunem mulțumesc forțelor superioare. Orice nedreptate sau eșec aparent în viața voastră ar trebui să fie luat ca plan al lui Dumnezeu, deoarece nici măcar un fir de iarbă nu se mișcă fără voia lui. Taci dacă cuvintele tale nu-ți schimbă viața în bine. Acesta este pasul final și uneori cel mai important al planului. Mercur este responsabil pentru vorbire. În această perioadă este important să nu spui o poveste și de asemenea să nu spui ceva pe care îl vei regreta ulterior. Amintește-ți că gândurile sunt materiale, iar cuvintele devin destinul nostru. Deci, dacă nu ești sigur, mai bine păstrează tăcerea și dacă spui, gândește-te întotdeauna la ce fel de viață creezi cu propriile tale cuvinte. Ceea ce ne gândim devine treptat viața noastră. Când vorbim despre subiecte fără sens, avem gânduri, idei și aceeași viață fără sens. Acum știi cum să folosești bine timpul retrograd al lui Mercur. Ai grijă de fericirea altora, iar Universul cu siguranță va avea grijă de tine.